Direct la portal am ajuns. Direct Da? la portal am săpat. O 978 cu 1400, minus 1430. Direct la portal am săpat. Mâncare? Am văzut de acolo cu fărorul. Steak? Ha? Uite. Ok. Ai pus... ce-mi trebuie aproape întrebarea. Ei, dă mă! Ai luat obsidianul, da? Da. Hai, dau ochiul. Mergem după el? Ai și tu? Am și eu. Hai, dă-i. Da. Încolo. De... Hai, let's go. Sper că n-am uitat nimic. Filmezi? Da. Ce m-am speriat. Scut am. Bă, așa mă las cu... Torțe, mâncare. Nu ți-ai luat scut? Nu, bă, la mea. Mă doare în pula pe dragon de scutul meu. Nu mă aruncă la 200 de kilometri. De ce te-ai dus fix pe acolo? Las pe ce e acolo. Dar te vezi acolo, nu? Ceva cu cobblestone. Da, cu bricuri. Tu Nu, vrei spawner? bună, de scheleți. Da, vagabond. Nu rămas blocat pe spawner. Mamă, și tu-ai făcut 15 ochi, aia să-mi bată mama. Cam slabă comunicarea clan. Are unii când avem... Prima oară, băi, când avem ochi. De ăștia mulți. De la mapa aia de parcur, acum că sar pe aici până chestii, parcă e altfel. Da, filmată. Da, da, și le filmăm, merge. Uite pisică! Zici că e ghepard. Îmi place și asta că e o semi-junglă cu de-asta normală. Uite, sunt copaci normali, dar e așa... Așa, bă, cred că am ajuns. Da. Puh, unde naiba? Că nu-i fi ajuns înaintea mea. Nu, sunt aici, lângă tine. Mi-am dat în greșeală o perlă. O perlă aveam și am dat-o. Uite, vezi ce mișto, ce interesant e zona asta? Cu jungle wood în de-asta normală. Nu știu. Da, tot în față. Mare, tot ce piză să mă. Cred că aici, mă. Ai rămas fascinat, a? Mie îmi place rău baia mosă de borșu. Pare că ai zis că e urât rău bărciudul. Lemnul, dar baiul meu e mișto. Aia da. Da, și mie îmi place. Îmi place cum sunt făcuți copacii sau așa mari. frunzele, că și asta și că pare aerisit. Da. Mișto rău. Îmi plac munții de pe bărci. Aia îmi plac, se generează munții pe bărci. Vădurile astea de bărci. Poate nu ne mai da perlă. Am mai dat eu tot în față. Așa este. 15 mai am 13. Cât ai muntele și aici, bă, ce mișto. Arată mișto rău este. Înapoi, un pic. Înapoi un pic. Gen spre munte. Acolo. Te pomeni că o fi undeva fix pe aici. Așa, iure. Tu apa, mă? Lasă o apă că am luat și eu una. Nu punem plin. Dă-i doar tu. Rămânem fără apă, să ne fior din gălețele.
Mai am eu una oricum, în plus. Puh, mi-a luat jumătate de viață, mi-a luat. Zăd, mă. Fantome. Mă știu să mă umfl la mea muntele ăsta, 140 de blocuri în jos. Păi nu, că dăm pe aici, unde e? Da, apoi, În da, pe aici. spate. Fii atent cum facem. Te-a bubuit? Uite, vino aici la marginea asta, că Da, e da, gen... pe aici. Puh, Uite pe aici. Vezi cum te arunci. Că am început să sap în jos. Bine, nu cred că mă rog 140 de blocuri cu telefon. Nu cred că. eu am sărit direct în jos la... pe unde am început să urcăm cu apă. Îmi spargi imediat, mai faci rost de blocuri. De la 70. Mai de cap, mă. Gata, am intrat în asta. La nivelul 40. What the fuck? Dar Ce? nu zic că sunt efectiv într-un coridor, dar e blocat coridorul ăsta. Nu știu ce parte să mă aduc. Torțele, fii atent că facem. Din partea de unde am... Nu prea știu. Să blocăm gen pe de unde am venit. Să nu mai ne Stai că întoarcem. eu n-am intrat încă. De dacă ne vine cu mine. Păi, ce uresc ăstea? Le folosesc. Direct la portal am ajuns. Direct la Da? portal am săpat. O 978 cu 1400, minus 1430. Direct la portal am săpat. Ești nebun direct. O oră că n-am căutat ca câini portalul ăsta. Când ce? N-am mai căutat ca câini. Ah, bă, bune. Am stat toată cu Andy într-un, cred că am stat 2 ore, mă. Bă, era imens. Irel, hai înapoi, spune pe alea. Da, că am mai dar n-am mai găsit nimic pe aici. Îți Ne-am dai uit pe seama model. că am plecat foarte departe și acum și fix pulea mai știe pe unde e aia, nu? Dar nici eu așa impresie. Mi-arunc gunoaiele. Nu cu... N-ar fi Ok. mulțim. Spargem ușa dacă face fete. Ia, așteaptă un pic. Îți Da, văzut mă, numele. Păi nu, dar mergem unde pe același loc. Asta e și că ză. nu e pe aici. E așa. Vrei să bat aici? Nu, tu ai săpat aici, pe aici e. Ah, da, e bine. Nu-l bate, facem portoare, ne întoarcem. Nu-l batem acum? Mai batem acum. Dar dați aici portoare, să Da. în coordonatele și după venim direct. Acum stai așa, pune coordonatele de 111 minus 1. Hai că am văzut așa. Păi de ce înapoi? Stai așa că n-am la bricheta. Hai, apucă-te să-l spargi acum. Mă rog de la imens și să murim ăla. Hai să trebuie să de mai intra. Păi nu, că eu am o puțină de fire resistance. Dacă e la că mai pus și să bei, Da. Păi nu mor până... Ce faci? da. Uite, pe aici am trecut mai. Nu, mă gândeam că dacă trec pe aici, Păi cred că nu suntem aproape de ăsta? ăla nu ăsta. Două sunt. Care Bine, am nu? văzut pe ăsta albastru până. Nu mai știu coordonatele, dar pe undeva e.
Nu-l și aprinzi? Mă Ia. rog, oricum ne întoarcem pe aici. Portalul să-l aprind, zic. Da, ți-am aruncat ăla, da. Uite. Să fac asta. Poți spune și tu la Minecraft. Nu este nimic. La nivelul ăsta ai făcut și celelalte portale? Nu mai știu. Poți să dai ceva. Oricum ăla e în scări, trebuie să le facem ca lumea. Acum sunt doar așa. Nu, l-am făcut sus pe ăla. Ca să nu mai construiesc. L-am făcut 110, cred. Ai zis că după urcam în Pe scări, gen, vezi? portalul nostru e fix în spate aici, uite, un pic mai încolo. Mai în Da, pe mai ce 40 stânga de ta. mers. Da. Stai că zic eu la ce nivel le-ai făcut pe celelalte. La 114. Hai, lasă-l acolo și facem scări de aici. Nu, nu fac altceva. Ne bate să ne uităm la film, ce facem? Hai să ne uităm la film. Mamă, ce lasă mă împingi. Hai gen acolo unde e portalul și mergem să ne uităm la film. Sau hai Mai la... departe mergem acasă. mai împins afară de portal. Oi. Ce lag ai avut? Cam. Am că fac o idee, o să treabă.